Băieții au ieșit din casa mireasa pentru că au primit o sarcină importantă, care face și din zilele toride o oază de iubire, după cum urmează. Băieți, astăzi am primit un task în care trebuie să agățăm cât mai multe doamne și domnișoare. Ideea este că avem câte 10 minute de fiecare să convinge cât mai multe doamne și domnișoare să accepte un date cu noi. Și fiecare are câte 3 ajutoare. Eu o să fiu primul ca să vedeți cum se face, să învățați mai bine, da? Haideți! Bună, mă numesc Liviu, te poți reține puțin? Băieți, a spus da! Da! Sunt foarte drăguță, vă mulțumesc din suflet că ați acceptat. Te invit la un scurt date. English. Date, a date with me, one date. I'm kindness. Ok. Oh, engleză. Și eu știam engleză. Invită băieți dacă nu. Da. Să rămână. Băieți, a zis da! Mulțumesc frumos! Mulțumesc, băieți! O zi frumoasă să aveți! Hai, băieți! Băieți! Haideți! Bună ziua! Mă numesc Liviu, vă invit la un scurt date! Băieți, a spus da! Sunt o doamnă foarte drăguță, foarte amabilă! Hai să vă dau și un pupic! Task-ul a fost unul nu prea ușor, am reușit 5 date-uri și cred că m-am descurcat binișor! Bună! Scuză-mă, te rog să ne accepti florile și un scurt de ei, dacă se poate cu mine. Accepti? Da! Băieți, a spus da! Asta a fost, mulțumesc mult de tot! Doamnă! Doamnă! Gata! Acceptați buchetul de flori și o scurtă discuție cu mine. De ce nu? Da. Băieți, a spus da! Este. Doamnă, sunteți foarte, foarte tare așa, ca persoană. Mulțumesc. Foarte carismatică sunteți. Mulțumesc. Bună ziua, vă rog să acceptați acest buchet de flori. Da. Băieți, a spus da! Doamne, ajută, o zi plăcută să aveți și mulțumesc din suflet. Mulțumim! Vă rog frumos să acceptați acest buchet de flori și o scurtă convorbire cu mine, o discuție de un minut. Mulțumesc, băieți! A spus da! Ce faceți, doamnă? Cum aveți ziua? Vă distrați? Astăzi aveți o zi zâmbitoare, bună? Da. Da? Se vede! Doamnă, îmi cer scuze dacă v-am speriat. Băieți, a spus da! A spus da! Vă mulțumesc că ați acceptat în primul rând. Aș vrea să ciocnim un pahar, să fie într-un ceas bun. Îmi cer scuze și mulțumesc mult de tot, Doamne ajută! Asta a fost, gata. Vai, a fost un task greu. E vibe-ul ăla, am adrenalină în sânge. Și da, este foarte greu pentru că lumea se sperie în general. Dar am reușit să strâng 5 întâlniri, 5 date-uri pe care le-am onorat cu drag, zic eu. Ai vrea să un date cu mine? 10 secunde. Mulțumesc. I-a zis da! Da! Pare bine. Și sper că o să ai o zi frumoasă și succes și noroc. I knew you were gonna say that. 10 secunde vorbim și plec. I-a zis da! Da! Eu îți doresc astăzi o zi frumoasă. Mulțumesc frumos! Hai, băieți! Ai vrea să ai un întâlnire cu mine? 5 secunde? Eu nu. Ok. I-a zis da! Da, da! Yeah! Ești foarte frumoasă! Mulțumesc! Îmi place ochii tăi! Haide, băieți! Yeah! Hello! Would you like to have a 5 second discussion with me? A 5 date? Seconds? 5 seconds. 5 seconds. Ok. I-a zis da! Da, da! Știam, alegi mereu ce trebuie, Blaze. Da? Casă de piatră, felicitări, copii. Bravo. Copii frumoși. I-a zis da! Da, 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 da! S-au plăcut, s-au plăcut. El avea părul scurt. Frumos! Haide, băiat! Mulțumesc frumos! A fost foarte, foarte amuzant, dar în același timp dificil, pentru că sunt obosit acum, nu pot să vorbesc, dar a fost foarte bine. Eu cred că am avut dintre 7 până la 10, nu știu, o să aflăm după, da. Să rămână, îmi cer scuze, vă rog mult, mi-a acceptat 10 secunde să stau de pe dumneavoastră să vă ofer acest buchet de flori. Să rămână, vă rog mult, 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 mi-a acceptat acest buchet de flori. Mulțumesc mult, haideți băieți! Dar unde dragoste e, nimic nu e. Mi-a făcut plăcere, sunteți o doamnă minunată. Să rămână, mi-a acceptat acest buchet de flori și puteți să stați 10 secunde. Ce problemă? Poftim. Haideți, băieți! Sărmâinile, mulțumesc mult, să aveți o zi minunată. Bună, te rog mult, accept în 10 secunde, stai. Ajută-mă și pe mine cu asta. Ok, haideți, băieți! Mulțumesc mult!
a părut bine. Îți doresc o zi minunată. Bună, te rog frumos, mi-a acord 10 secunde și acest buchet de flori. Haideți, băieți! Mulțumesc mult, mulțumesc de suflet. Ești minunată. Haideți, cu pup. A fost foarte frumos, n-am făcut așa ceva niciodată, pentru prima oară, am avut foarte mari emoții, dar au fost mai amabile doamnele mai în vârstă. Bine, și mie a fost, nu știu, așa să încerc la fetele mai tinere, ultima oară am încercat și a fost bine. Am strâns 6 date-uri și le mulțumesc mult doamnelor care mi-au aprobat acest date, sunt bucuros. E prima parte. Stați. Am împărțit acest material în două pentru că vreau să-i vedem pe toți, dar să apucăm să și povestim un pic. Cum vi s-a părut? Nouă, super tare. Foarte amuzant. Ne-am distrat. Da. Ați avut emoții, adică, te duci la un om, îi bați pe umăr. Am avut emoții că nu ne-a acceptat. Ce v-a spus? Du-te, domnule, sau nu? Se grăbesc. Da, pierd autobuzul. Mulți se sperie și de camere și asta e o problemă. Când aud că mai chemăm și băieții, haideți băieți, nu mă așteptam. Da, băieții ne iau pe sus. Persoane ne-au, când au auzit haideți băieți, au fugit. Au fugit și ele, nu? Fetele, da. Am remarcat că mulți dintre voi ați preferat așa mame mai mult. Da. Pentru că ele nu ale tinere. Eu cred că ale tinere au refuzat de aici, nu? Da, așa a fost? Fetele tinere v-au refuzat? Sau? Nu, am zis să mergem la sigur că doamnele sunt mai amabile de obicei și nu refuză. Aha. Eu cred că se uită la emisiune de aia. Avem cât mai multe persoane să câștigă. Da, eu sunt convinsă, sunt curioasă cum s-ar descurca fetele pentru o provocare similară. De ce nu? Da. Vrem și noi. Vrem și voi? Da. Trebuie să te ridicăm stacheta să fie ceva și mai dificil. Okay. Că femeile știți cum e, se descurcă mai... E mai ușor pentru ele. Mai bătăioase, da. Așa, deocamdată avem 5 date-uri acolo. Alin 5, dar nu e aici, că o ajută pe Adelina cu bagajele. Ionuț? 6. Blaze? Nu știu. Nu știi? Cică 7, între 7 și 10, ai spus 7 valabile, da, sunt, da. 7 valabile. Bun, până acum ai cele mai multe date-uri, da? Hai să vedem și cel de-al doilea episod, cum s-au descurcat ceilalți băieți. Gata? Să rămână, stimatul Dan, 10 secunde atâta vreau și eu de la dumneavoastră, dacă se poate, 10 secunde, nimic mai mult. Este ok? Haideți, băieți! Haideți! Cam cald astăzi, nu? Pentru tine. Atât, mulțumesc mult de tot. Să rămână, doamnă, 10 secunde, dacă puteți să stați un pic, vă rog frumos, 10 secunde. Se poate? Haideți, băieți, repede! Ce faceți, măi? Asta-s pentru dumneavoastră. Sunteți superbe astăzi, doamnă. Chiar vă stă super bine îmbrăcat așa. Este cam cald, îmi pare. Da? Asta este vremea de aici. Să rămână. 10 secunde, dacă se poate, nu se poate. Se poate 10 secunde? Doar 10 secunde. Haideți, băieți! Mulțumesc frumos! Ce faci? Cum ești? Doamne, ce ochi superbe! Mă bucur că te-am cunoscut! Mulțumesc mult de tot! 10 secunde, dacă se poate, mi-a acordat în timpul dumneavoastră! Haideți, băieți! Da! Mulțumesc mult de tot ce mi-ați acordat pentru dumneavoastră. Am dorit și eu să vorbesc cu tine un pic. Vă rog frumos, doar 10 secunde, nimic mai mult. Se poate? Mulțumesc, haideți! Haideți, băieți! Vă ofer aceste flori și vă mulțumesc frumos că v-ați oprit pentru mine pentru 10 secunde și este minunată astăzi. Mulțumesc mult de tot pentru tot. Să rămână numai bine. Din păcate doar 5, restul a fost mai mult fugă, dar în continuare ne bucurăm de experiență. Să rămână, vreau să stau de vorbă cu dumneavoastră. Păi, taxis, da! Să fiți sănătoși! Vă mulțumesc! 5 secunde, vă rog, 5 secunde! Să rămână, vă drăguță, vă rog, 5 secunde, stați cum e! Hai, băieți! Să aveți o zi bună! Mulțumesc mult! Să mă un pic, vă rog, 5 secunde, nu! V-am văzut, bună, se poate, vă rog, 5 secunde, te rog, acceptați că trebuie să stăm 5 secunde să discutăm ceva. Te rog. Băieța!
frumos date pe care l-ai avut vreodată? Casa de piatră. Prima oară într-o seară. Mulțumesc tare mult și ești foarte frumoasă. Să rămână, vreau un date cu dumneavoastră astăzi. Acceptați asta, vă rog. Vă mulțumesc mult. Sigur, nu-i nicio problemă. Hai, vezi că am acceptat! La mulți ani, vă mulțumesc tare mult, ești foarte frumoasă și să fie fericit soțul meu, dragul meu. Bună, o secundă, stai cu mine, te rog, o secundă, vă rog, acceptați să stați cu mine, o secundă. Vă rog. Băieți, o piesă pentru doamna, să fiți fericită, sănătoasă, alături de familie și, ce să zic, trebuie să le iau că mai am treabă și cu altul. Vă mulțumesc tare mult, o secundă, stai cu mine, o secundă. A, te mai văzut parcă, nu-i genul meu. Nici eu nu știu engleză. 5 secunde să stăm să povestim ceva. Vă rog, 5 secunde, stați cu mine. Văd că sunteți căsătorit, să fiți fericită. 5 secunde, stăm 5 secunde de vorbă, dacă te rog. Nu poți, nu poți, ești ocupat. Să rămână, 5 secunde, n-aveți timp să... Vă rog, fetelor, una, un date cu mine, ceva, se poate? O secundă, nu o viață. Vă dau 5 buchete, frumos, să stăm 5 secunde, vă rog. Haideți, băieți! Sunteți o doamnă foarte frumoasă, eu o să ne cânt o melodie. Să vezi sănătate, fericire și vă mulțumesc tare mult. Vă mulțumesc, sunteți o doamnă super. Haideți, un pic, băieți! Sunteți foarte frumoasă, foarte de treabă. Mulțumesc frumos! Mulțumim! Mulțumim! A fost un task foarte greu pentru că e cald afară și chiar dacă au fost foarte multe doamne de treabă, multe m-au și refuzat. Așa că am reușit să strâng doar 7 date-uri. Bună! Ai 2 minute cu mine, te rog. Hai, imediat. Hai, serios! 1 minut ai cu mine, te rog. Bună! Nu? Bună! Ai 1 minut cu mine, te rog. Hai, te rog. 1 minut cu mine aveți, vă rog, nu, o conversație. Haideți, vă rog. Ai 1 minut cu mine. 1 minut. Se rog mâna. Aveți 1 minut cu mine? Da. Dar cum să nu? Haideți, băieți! În sfârșit, băieți! Mulțumim. Știu, fetele, că m-am logodit cu Ana și de aia. Bună! Acceptați buchetul. Ai 1 minut cu mine? Un minut cu mine, nu? N-am fost norocos astăzi. Nu contează, o am pe Ana, asta e tot ce contează. Permiteți-mi 30 de secunde. Aș dori și eu 30 de secunde din timpul dumneavoastră. Să rămână. Vă invit la un date, vă rog. Mulțumesc, da. Vă rog, vă rog. Ai pierdut ocazia frumoasă. Doar 30 de secunde nu pentru... Nu poate. Nu vă bate nimeni, doamnă, vă protejez, eu promit. Băieți! Da, da. Așa. Am adus și lăutari cu mine. Sper să fie într-un ceas bun. Și sper să... Sunteți ok? Vă simțiți bine? Mă bucur! Cam cald! Dacă ploaia s-ar opri... Să rămână, aveți 30 de secunde la dispoziție, vă rog frumos! Și mașină! Cum să nu, doamnă? Cum să nu? Dar nu vreau să vă umplu mașina. Băieții, aici, puneți paharii. Casa, dă-i paharul, te rog, doamne. Dragostea. Dragostea. La mulți ani, să fii într-un ceas bun, să te fii foarte frumoasă, doamne. Mulțumim, să rămână. Băieții, a spus da, haideți aici. Încet, încet. Sănătate, numai bine. Buchetul o să rămână la mine, că mai am de agătat. Ai 30 de secunde la dispoziție, te rog. Te rog, te rog. Stau și în genunchi, dacă se poate. Băi, pentru dumneavoastră, băieții! Hai! Ga, cavaleria! Nu chiar în gara noastră. Să rămână, doamnă. Pare bine că v-am cunoscut. Sunteți o inspirație pentru toate fetele. Trebuie, din păcate. Foarte solicitant. M-am simțit ca la maraton în găsirea dragostei. Ceva care n-am mai făcut și care a fost super ok din punctul meu de vedere. Așadar, farmecele băieților au fost răsplătite, iar Blei și Marian au acumulat cel mai mare număr de întâlniri într-un timp dat. Rămâna, doamne, să fie treabă, da? Bravo! A fost foarte fun. Măi, mi-au plăcut 2 doamne de la Emil. Mulțumesc. Doamna din mașina scumpă, foarte tare. Și doamna aia care ți-a zis să nu te părăsească. Doamna, dacă nu sunteți măritată, haideți, doamna Mireasa, că cu asta ne ocupăm. Foarte drăguță, doamna. O aștepți, nu? Și noi o așteptăm. Nu știu dacă mai facem intrări în casă, dar poate în mod excepțional, dacă ne aude, ne vede doamna. Poate, cine știe? Între Emil. Cine știe, Emil? Era cu fata pe stradă. Ce era? Cu fetița ei pe stradă.
Doamne. Eu am zis dacă nu e măritată. Și dacă e măritată și era cu fetița jos pălăria pentru faptul că a intrat în joc și pentru umor și ăștia sunt oamenii care ne plac. Da, avem doi câștigători, Marian și Blaze. E competiție mare între voi doi. Tot timpul sunteți umăr la umăr, umăr la umăr. Da, nu o să facem nicio probă de baraj, că asta e, ați câștigat. O să aveți un double date săptămâna viitoare, într-un loc frumos, cum așa cum v-au obișnuit colegii mei. Știm unde îi ducem sau ne mai gândim? E secret, auzi? E secret, o să aflați când o să vi se spună, dar cred eu că o să fie ceva foarte, foarte frumos.